Bravo mie! Dar de ce am primit doar o acadea? Deși fie, mulțumesc! Bună tuturor! Sunt gata să primesc gustările! Wow, câte bomboane! Floare la ureche! Unde-mi sunt dulciurile? Oh! De ce am primit doar o doză de cola? Pentru că restul de suc e la mine! Ba, uite că nu! Doar priviți ce munte de sucuri am! Dar eu voi fi prima! Ok. Cum se desface doza asta? Eu nu m-aș mai atinge de ea! Totul va fi bine! Ți-am zis eu! A curs tot! Nu tot! Firar, a mai rămas așa puțin! Zec, tu ai cobit! Okay. Timpul să las pălăvrăgeala! Mai bine îmi beau cola! Chiar mi-a venit o idee genială! Acum îl pot bea pe tot deodată! Le desfacem și pornim! Vino la mine! Ești tot lipicios! Scârboșenie! Mi-a plăcut! Asta înseamnă că e de bine! Suzy, rândul tău să-ți guști cola! În sfârșit! Încep de sus! Prima doză! Minunat! E la fel de gustos cum îmi aminteam! Asta da viteză! E un record la băut cola! Bravo, Suzy! Știu! Dar mi se pare că acidul e gata să explodeze! Oh, no! Vai! Hey! Uf! Chiar și cola are minusuri? Oh, mi-a mai rămas încă o doză! Ba nu! Ajunge! O punem deoparte! Ăsta e cel mai mic tort pe care l-am văzut vreodată! Iar al meu e gigant! Wow. Tu nu știi ce înseamnă tort gigant? Uită-te la al meu! Suzy, ca să nu te întristezi așa tare, eu și Lucy te lăsăm să-ți mănânci prima tortul. Voiam să o fac și fără permisiunea voastră. Tortul e desigur delicios, dar bombonelele de pe margini sunt și mai bune. Iar restul îl voi mânca dintr-o înghisitură. Wow! Priviți! Delicios! Cum ți-a încăput atât în gură? Ce mai contează? Important e că e foarte bun. Lucy, rândul tău să guști tortul. Era și timpul și știu cum să fac asta foarte îngrijit. Trebuie să mănânc feliuță cu feliuță. Deși e foarte banal, va fi mai tare dacă vei mânca o bucată mare. Ca aceasta. Zec, la o parte. Tu oricum ai cel mai mare tort. Deci... Delicios! Suzy, aveai dreptate. Bomboanele chiar sunt cele mai bune. Bună ziua! Lucy, ce aveți pe față? Grozav! A venit chiar și doctorița Lily! Da, e serios. Se pare că aveți Skittles-ită. Și toate pentru că Skittles sunt cele mai delicioase bombonele. Se pare că m-am infectat. Lucy, trebuie să purtați mască, să nu infectați și pe ceilalți. Ce mai? E timpul să înfulec. Dar mai întâi trebuie să înțeleg de unde să încep. Nu reușesc nici cum să mănânc. Cred că trebuie să încep mai sus. Nu-mi reușește.
Ce face? E nevoie de și mai sus! Acum sigur îl voi mânca! O, nu! Aaaa! Zack, ești viu? Ah, desigur că sunt viu! Asta a fost cea mai delicioasă căzătură din viața mea! Și tortul e minunat! Ce acritură! Urăsc lămâile! Deși ceilalți nu au mai mult noroc. Nu voi mânca o așa grămadă de felii de lămâie. Trebuie să o faci! Dacă nici măcar Lucy nu se va descurca, ce să mai zic eu? Nu e cinstit! Zack, tu vei fi primul. Cu cât mai repede mănânc scârboșenia asta, cu atât mai repede mă lăsați în pace. Ce acritură! Trebuie să mănânc ceva dulce urgent! Oh, nu! Oare ce să fie în seringă? Uf, e sirop dulce! Acum e mult mai plăcut! Lucy, rândul tău să guși lămâile. Dar nu vreau și mi-e frică. Stop! Nu! Sunt puternică și curajoasă, așa că voi mânca toate lămâile. Au! Ochiul meu! Ce dureros! Nu văd nimic! Lucy, asta nu rămâne așa! Ține asta! Așa-ți trebuie! De ți-ai vedea fața! Crezi că e haios? Vedem noi cine râde la urmă! Pe loc! Nu trebuie să risipim siropul dulce! Voi avea nevoie de el! Iar lămâile vreau să le mănânc foarte rapid. Așa că va fi mai bine dacă le voi bea. Facem limonadă! Cum ai făcut asta? Și nici n-ai clipit! Suzy, învață-ne! Cu multă pricepere! Urați-mi baftă! Nici măcar nu ți-e rău! Cum e posibil? De fapt, văd că nu ți-e prea bine! Iac! Scârboșenie! Oribil! Nu am gustat niciodată ceva mai rău! Iac! Ai nevoie urgentă de sirop dulce! Te va salva! Uf, chiar că mi-e mai bine! Ce m-aș fi făcut fără tine, Zack? Și asta-i tot? Doar o gumă? Ghinion! Ceea ce nu pot spune despre mine! Mă așteaptă câteva gume! Dar cele mai multe gume sunt la Lucy! Și chiar sunt favoritele mele de căpșuni! Tare! Zack, dar tu vei fi primul! Eu vreau să fac plăcerea să dureze! Iar eu mă voi descurca foarte rapid cu guma! Firar, și balonul a fost precum guma! Nu e deloc haios! Suzy, nu-ți va reuși să faci un balon din atâtea gume! Vei vedea! De ce spui asta? Imediat, Zack, vei vedea singur! Ce face? Nu știu! Zack, privește și învață! Și acum vine balonul! Uite! Cu cât e mai mare, cu atât e mai ușor de spart! Ce-ai făcut? Puteam bate un record! Zack, ești așa de... Ține asta! Nu m-ai nimerit, dar pe Lucy da! Nici nu voi acorda atenție prostiilor voastre. Mai bine priviți ce fortăreață pot construi din gumele mele. Încă puțin. E perfectă! Sei și grozav! Doar că acum trebuie mestecate! De ce? Mai bine vă împușc! Poftim! Mi-e frică! Cum a fost? Eu zic că a fost haios!
Abonează-te la Multidu Food! Aici găsești cele mai interesante și, desigur, apetisante provocări. Rămâi cu noi! Pe curând!